Mergem, hai că luat. O, dar miște import aici, vă dă. Uite pescadoarele. Hai că trebuie să decuplăm, să inversăm remorcuțele. Avem mâine o cursă, o încărcare mâine și nu avem loc cu totul și trebuie să mergem doar cu remorca din spate și ar trebui să lăsăm link-ul aici. Să lăsăm să decuplăm. Gen să inversăm remorcile. Da, aici se ridică în sus. Hai manetă de ridicat. Ala-i tată. Vă salut pe toți și bine ați venit la un nou vlog. Îmi cer scuze la toată lumea, dar n-am mai făcut vloguri că nu am mai avut timp. Și nici nu prea am chiar mereu cum să fac vloguri, ce să arăt, să zic așa. Dar acum am profitat un pic de moment. Azi bă, tot trebuie să inversez remorcile, că trebuie să merg mâine cu vagonul, am încărcare pentru vagon de aici, din orașul ăsta. Și ăsta, link-ul, trebuie să-l încarc din alt oraș. Și așa că dacă mâine tot nu avem loc să intrăm cu totul, nu avem nici voie de altfel. Ca loc mai îți faci loc, știi? Dacă nu ai. O bagi strâmbă, tot o bagi. Dar dacă nu ai voie, e nasoală treaba. Chiar că e nașpa, știi? Că nu ai voie, nu ai voie. În Danemarca, țin să subliniez, nu ai voie chiar peste tot cu 25 de metri. În Danemarca. Adică în... aletat. În general ai voie pe naționalele mai mari, să zic așa. Nu ai voie în orașe. Băi, dar cred că va fi ok, mă. Dacă eu îl trag până aici, hai că ar trebui să fie ok. Gen să am loc să mă bag cu camionul sub el, sub vagon. Asta era ideea. Ale tată. Hai că s-a decuplat. Scoatem cable, tot furtune, aer, ABS, curent. Ok. Până ajungem noi în față. Link-ul ar trebui să se lase de curând jos. Și tot mai bine că până atunci se dezlipește placa. Am tot zis că am să fac un vlog care să facă o prezentare a camionului. Până se lasă la în jos, fac o mică prezentare. Avem o Scania, cred că e 2029 sau 2020, ceva de gen. V8 de 770 de căluți. Foarte, foarte puternică. Să dă naiba, trage de te lipește în scaun camionul ăsta. Să fiu sincer, e mișto camionul. Puterea asta e la perfect, să dă naiba. Pentru link, mai ales pentru tonajul de-l cărăm. Mergem? Ar trebui să fie ok. Hai să dăm un ridicare link. Stai mă așa. Mamă, și aici scrie, uite. Te ridicăm, mă?
nu știu ce, dar cred că trebuie mai în față un pic. Gen să am loc să nu mă chin, o bag sub camion, știi, că mai ar fi ideea. Arde și ok, și ia să vedem. M-am înecat de nebun. M-a înjurat careva. Oh, am loc suficient. Perfect. Okidoki. Scoatem furtunele astea. Păi da, are un stil după ce îl scoase de neba, încă mai dă aer afară. Scoatem picioarele. Am așa că avem loc acum. Ah, perfect. Dobre. Ale. Să iasă piciorul și iasă tot. Mișto tare link-ul mecanic. Iarna e un pic mai nașpa, mai dificil de lucrat cu el. Că dacă e zăpadă pe jos, nu prea spică bine, să zic așa. Că tu trebuie să te împingi în el când îl închizi. E ok, mă? Ah, super. Perfect. Deschidem și cupla. Ale, tată. Aici e băgat ăsta, ale, ok. De aici, după cum vedeți, oameni buni, cam așa arată. Camion, link plus trailer în spate. Hai să decuplăm. Și ne băgăm sub remorcuța. Să ridicăm un pic în sus. E ok, e ok. Piciorul și lasă-l în jos. Trebuie să fii mereu foarte, foarte atent la piciorul și ar trebui să fie ok. Partea e ok. Aici este ok. Cam asta ar fi. Avem loc. Oh, iupi, la limită. Hai că este. Mai merge? Ah, super, așa da. Hai să lăsăm în jos. Adevărul e că nașpa un pic că nu mi-am lăsat foarte mult loc liber de manevră, dar rezolvăm.
Rezolvăm. Super. Partea mișto noaptea. Are V8 pe ușă. Nu știu dacă se vede, sper să se vadă. Uite, exact aici ar trebui să fie ceva de gen. Ale. Mișto tare. Îmi place. Băi, în primul rând s-a ridicat după asfalt, e tot ok. În primul rând, hai să vedem aici care cum e treaba. Furna e trasă. Ca noi când cuplăm, când băgăm furtunile, să nu cumva să ducă la vale. Că în mod normal ar trebui băgat ăsta furtunul galben, la urmă roșu. Dar eu din obișnuință și când vin la îndemână, bag roșu prima dată. Dar nu este ok. Adică dacă faci asta, cum fac eu, de exemplu, să cuplez cum cuplez eu, ar trebui să te asiguri în spate, la vagon, gen, că are frâna trasă. Dacă nu are frâna trasă, tu când îi bagi furtunul, se deblochează frânele. Ca să înțelegeți. Mai ales pentru cei începători. Foarte, foarte important. Dacă faceți asta, să vă asigurați că în spate are frâna trasă remorca. În caz contrar, și aici cred că se vede clar un pic că camionul este destul de sus și vagonul are o mică pantă, să zic așa. Ce poate lua remorca la vale. În cazul în care nu are frâna trasă în spate și tu iei băgat furtunul la prima. Că în momentul ăla ce se întâmplă? Roțile primesc aer și se deblochează frânele și se duce de nebun. O ia în spate. Ok. Avem și un bidon dat de blocul. Hai să vă mai arăt o șmecherie. Dacă tot încă n-am cuplat, să se vadă că vine iarna. Avem aici un bidonel. Se vede bidonel pe cameră. Și uitați, fraților, avem nisip pe el. Nisip, pietriș. E un pic de nisip, da. Pentru iarnă, foarte important și exagerat de bună treaba asta, dacă ai. Când e iarnă, ai aruncat un pic la roți și pleci să dai naiba, n-ai treabă. Dacă nu ai, e nasoală treabă. Te ajută foarte mult. Să ai un bidonel, o lopețică, o mătură. Dacă ești gospodar și iarna îți va fi bine. Asta e ceea ce contează. Bidonelul ăsta valorează foarte mult, mai ales pe timpul iernii. Și după cum vedeți, nu are nicio treabă. Stă aici fix. Bine, l-am legat aici. Făcut o mică improvizație. Fiind el greu, stă la fix. Pentru cei ce fac Norvegia, bidonul ăla este exagerat de bun acolo. Sau cei ce fac zona asta, Suedia, Danemarca. Bine, Danemarca nu prea ai nevoie să fiu cinstit, că nu vreau să mint. Băieți care fac Danemarca poate să confirme. Ok. Băi, deci am cuplat. Mergem să verificăm dacă este ok. Tot ce am făcut acum pentru mâine, gen să fim pregătiți. Că mâine dimineața îl încarc pe ăsta, după aia încărcăm și link-ul. Mâine. Hai să ne asigurăm că totul este ok. Și cam asta ar fi pe ziua de azi. Dă drumul la frână. Avem aici și placa de 25. S-a ars un bec să dă naiba. După ce închid live-ul, au și eu vlogul, am să schimb becul de acolo din spate după stânga. Că nu este ok să merge așa pe drum. Ciudat că
Ieri mergea. Da, uite, Tesla. Da, fraților, deci cam asta e. Am făcut-o și pe asta. Pregătire morcuțele. Le-am inversat cum ar veni. Băi, dar hai să verificăm aici, să nu ne culcăm pe ureche, că e tot ok. Niciodată să nu vă culcați pe ureche, că e tot ok. Verificați de fiecare dată. Mai ales începătorilor, cei ce sunt începători de lucrează pe camioane, să zic așa. Întotdeauna asigurați-vă că este totul ok. O, uite și pe crăcănata mea. Bă, dacă crăcănata e. Asigurați-vă că este totul ok. De fiecare dată verificați. Niciodată să nu vă puneți la drum fără să verificați, mai ales dacă ați cuplat corect, în cazul în care aveți schimb de vagon sau chestii de genul. Hai că ușor, ușor să dă naiba, se întunecă, vine noapte. Da, fraților, asta e linkul. Mâine o să venim să-l luăm aici. Mâine de mi sper, pe la 9 o să fiu aici înapoi. Asta e linkul, asta e camionul cu remorca și aici-s pescadorul. Mișto tare. Da, fraților, ce să zic, am să închei vlogul aici și vă aștept cu drag la următorul. Am să vă aștept cu drag. Să ne vedem cu bine, fraților. Hai că s-a lăsat răcoare afară. Vă salut și seară bună vă doresc la toți!